Lasă jos. Ia la asta. Agă mai adânc mijloc, grijă. Așa, vine până la ăla galben. Așa. Acum bagă, aia. Și trage, aia. Este! Hai să-l filmez și pe Flore, că merită. Totul este. Nu e. Pupă-l și dai drumul e pe el. O te prinde Flore și pe ăsta. Te pup, papa. Te pup, papa. O știu că se filmează. Ai imortalizat? Agă mijlocul de la apă să se sperie acolo. Oi, oi. Ai văzut cum l-am prins, se prinde. Vezi, ăsta? E chiar cel mai mic. Dar nici cel mai mare. Ce zânt s-a arătat. Cât ai prins din ăștia Bogdi? Băi, știi ce? 100, da. Băi, Petre, vezi, tu nu se juiește și a spus. Pupă-l și dai drumul să vedem. Cu săracul n-apucă să se surge. Tu stai acolo și E foarte bronzezi solicitat. Cel mai solicitat e Minciocul. El stă acolo și bronzează tricoul Da, de geamă. Ce tupeu, Petre. Mițo, ce faci cu bambina aia? Asta? Cum o scot? Cobor. Bietul Minciu. Dormim noi. Da, vrei să prinzi un peșteștuleț, uite-l aici în apă. Eu vânez. Trimite-l de aici. Ușa, pune acum filmul pe mine, mă. Ia, și tu? Cum adică și tu? Dumneavoastră? Gata, uai ce-o fugit. O să trec prin filmul tău. Da, da, da. Poți să ies din filmul tău, ha? Ce să aduce Minciocul pentru filmul ăsta? Bă, nu mai tropăti, mă, că sperii peștii. Vezi că nu mai prinde imediat. Scapala-i. Mamă, lasă-mă să scot și eu un craf. Atunci prinde-l-ai.
Da, hai mă să vină la mal. Am eu un nurofen dacă vrei. Nu, scoate-l, scoate-l. O venit de dincolo, o venit aici mult crape. Bine, nu vei ești tu în mână. Asta e frumos. Pupăl și salut. Hai 1 să... mai 2013. Până mai. Chet! M-a stropit. Că nu-i arunca, mă. Pune-te și dă-le drumul ce. Trebuie să eliberez miciocul că nu se știe. Urmează.